că prezentările care au fost făcute în această seară au darul de a îndepărta pe cineva de la lectura acestei cărți, așa cum și-a exprimat părerea doamna Tărnașera ceva mai, ceva mai devreme. Și având în vedere invitații noștri și background-ul profesional pe care îl au aceștia, puteți să vă dați seama cât de provocator a fost nu doar ca cititor, dar și din punct de vedere profesional în lectura acestei cărți. Pe de altă parte, pentru oricine cunoaște parcursul profesional al doamnei Doina Jelan, pentru oricine îi cunoaște cărțile sau măcar pentru oricine a citit romanul anterior din 2015, Vila Margareta, nu cred că se aștepta la o carte pentru adolescenți sau la, o carte polițistă de la, de la noul roman Efectul Fluturelui. Lucru absolut evident. Partea a doua, ceea ce am numit dezbatere și o vom sintetiza, nu va dura mai mult decât prima parte, ba chiar o să-i rog pe, invitați să se constrângă. Vreau să îi dăm posibilitatea doamnei Doina Jela și motivul pentru care suntem cu toții și cărții domniei sale suntem aici, pentru că antevorbitorii au spus o serie de lucruri la care sunt sigur că până la a merge mai departe domnia sa va dori să ne, răspundă și să ne prezinte cartea așa cum, cum ar dori să o prezinte unui cititor care nu a parcurs încă, un viitor cititor al unei persoane care nu a parcurs încă textul românului. Cu ce ați început din tot ce v-ați notat și nu ceea ce ați spus? Prima cititoare a tuturor cărților mele, care este aici de față, cel mai bun editor al meu și, aș zice, omul providențial al cărților mele, Gabriel Aumăt, după ce a citit cartea asta, mi-a scris pe bilețelul de concluzii, sigur am vorbit la telefon, mi-aș fi dorit mai multă seducție estetică. Chestia asta a fost pentru mine să te înveți de disperare, așa că am mai scris cartea de două ori, pentru că mi-am dorit și eu un roman, fie el și docuficțiune. Dacă nu exercit asupra cititorului acea seducție estetică, este o carte moartă. E adevărat că dacă vrei să știi despre Școala Augustii, trebuie să citești o 4.000, 5.000 de pagini, cam câte am citit eu ca să scriu romanul ăsta. Deci, este puțin probabil că lumea se va duce să le citească toate paginile alea și din cartea asta aș face o idee și cineva care nu vrea seducție estetică. Dar eu voiam să scriu un roman. Așa că am fost foarte bucuroasă când mi-a telefonat cineva din Germania și mi-a zis slujba de mormântare cu care se termină cartea este extraordinară și m-am bucurat că mi-a spus lucrul ăsta pentru că eu scriind acea slujbă de mormântare mi s-a părut că mi-am atins toate posibilitățile. Apropo de faptul că bărbații din cartea mea n-au profunzim, mă face să râd pentru că am trecut, m-a speriat Lia Faur la Arad spunând că scriu ca un bărbat. Și am spus, pentru numele Lui Dumnezeu, nu vreau să scriu ca un bărbat. Sunt o femeie și vreau să scriu ceea ce știu cel mai bine și nu pot să știu cel mai bine din cauza asta. Cele care vorbesc și cărora le dau cuvântul sunt femei și din cauza asta bărbații sunt mai paliți pentru că nu pot să atingă, nu pot femeile să știe ce să trăiesc și ce simt bărbații, mai ales că bărbații nu prea se dezvăluie așa cum se dezvăluie femeile. Da. Și reciproca este, bun, uite, am intrat într-o temă, într-o temă pe care nu trebuia să o ating. Deci, mai rău ar fi fost dacă portretele bărbaților din cărțile mele ar fi negative și schematice. Ori, din
la Margareta anul trecut, toți bărbații din sală de la Lancer mi spuneau că și-ar dori să fie ca Vlad Cernescu. Și părea spune Dumnezeu, Vlad Cernescu, sigur că avea 1000 de femei, care erau îmbețiți. Dacă asta este fantasma, avea, Doamne ferește, avea enorm de multe alte calități. Sigur că da, dar să-ți dorești să fii nefericit ca noi. Deci nu știu ce să spun despre palioarea portretelor de bărbați. Da. În legătură cu tema. Nu, întâi în legătură cu ideea de docuficțiune. Totuși, înainte de a scrie aceste două romane, eu am scris vreo 10 cărți de documentare din arhivele securității, din discuții cu... Eu, la origine, am fost totuși ziarist și anume un ziarist care preferă nu jurnalismul de opinie, nu jurnalismul, să zicem, afiliat unei grupări de un fel, nu jurnalismul militant, m-a fascinat reportajul, adică e cel mai apropiat de ochiul prozatorului, și m-a fascinat investigația. Ori, după ce vezi în arhivele securității sute și mii de pagini de interogatorii, îți dai seama că viața este acolo. N-ai nevoie de imaginație. Viața este acolo și mi s-a părut că trebuie să-mi pun imaginația la lucru doar cât să decupez, să asamblez, să tai unde trebuie și să rețin ce trebuie și eventual să construiesc respectivele. Deci sunt docuficțiuni multe din există și un joc aici cu documentul, sigur că da. Bine, Margareta, am inventat un dosar de securitate după ce citisem o groază de texte de felul ăla, de toate felurile. În legătură cu feminismul, nu sunt feministă, dar încă o dată cunosc mai... orice scriitor trebuie să scrie despre ce cunoaște cel mai bine și despre ce îl doare cel mai tare. Altfel face produs surjelor. Nu voiam să fac... Cât de proastă ar fi o carte și cât de bună ar fi o carte dacă nu este scrisă... Dacă nu scrie despre ce te doare, nu. Nu are cum să-ți iasă. O carte poate să fie mai bună sau mai proastă, stilistică, dar dacă nu scrii despre ce știi și de ce te doare și cum sunt femeie, deci scriu despre femei, iar restul personajelor sunt, apropo de ce-mi spunea Lia Faur, dacă au ieșit bine un personaj masculin, este că am o ureche bună. Nu că am o pătrundere psihologică în universul masculin, că nu mă ajută să-l pătrund decât intuiția, câtă e. Ce am vrut eu să fac aici, citatul pe care l-a dat Teodora în legătură cu dacă avem posibilitatea sau nu avem posibilitatea, dacă există adevăr istoric. Părerea mea este că există adevăr istoric. Nu știu cât acces avem la el și nu știu cât interes pentru el există atunci când adevărul istoric este monopolizat și la 50 de ani odată este folosit în scopuri politice și politicianiste. Și el aici este, aici, asta am pus să spun cu efectul fluturelui, spune un personaj bărbat cinic în cartea asta, că istoria o face fluturele,
și noi ăștia la alții o suportăm, noi ăștia nici o suportăm, iar istoricii, unii o practică ca hobby și pentru, și pentru carieră. Din acest punct de vedere, cartea mea este și polemică, pentru că, pentru că da, nu avem, nu avem acces la adevărul istoric și periodic oamenii se duc ca oile în momente de, în momente de mare tensiune și de mare criză politică, de mare criză, oamenii se duc într-o direcție și comit împreună ca într-un coșmar, lucruri pe care nu înțeleg după aceea când de la comis. Unul dintre ele este acest holocaust pe care puțină lume, puțină lume știe de fapt de ce s-a produs. Îmi aduc aminte că în urmă cu 20-30 de ani regretata mea mamă, de câte ori veneam acasă eu de la școală, unde mă enervam de ce stupidități se cer să facem, fratele meu de la munca lui, unde vedea tot felul de acte de corupție și de cinism și de toate felurile, mama ne spunea de fiecare dată, ne asculta și pe unul și pe altul și pe celălalt, și ne spunea de fiecare dată, bine că nu este război. Eu nu mă enervam pentru chestia asta, dar fratele meu se enerva îngrozitor. În timpul războiului, oamenii devin fiare. Nu rămân decât cei, nu rămân sănătoși la cap și nu reușesc să se, să se opună acestui val ucigaș, decât aceia care au o bunătate autentică, o bunătate reală, și acești oameni sunt foarte, foarte puțini. Sunt drepți între popoare și... Dacă, deci, asta despre adevăr și despre, și despre cum a fost posibil atunci, cum a fost posibil atunci la noi, cum a fost posibil acum 10-15 ani în Iugoslavia, cum a fost, cum este, cum este posibil să se, să se omoare între ei, vecini care au trăit o viață întreagă. Părerea mea este că nu suntem niciodată la adăpost de asemenea lucru și, și citind o sumedenie de materiale pentru cartea asta, i-am dat încă o dată dreptate, adică nu, i-am dat abia acum dreptate mamei mele care spunea bine că nu este război. Nu înțelegeam, pentru că noi nu trăisem război, trăisem plictiseala și exasperarea îngrozitoare din timp de pace, dar, dar atunci nimeni nu mai are controlul decât marele structuri. Cred că nu mai am multe de zis. Fapte nu trebuie să răcească, cred că e așa. Mai este polemică cartea mea într-un anume fel, de la începutul, eu sunt, am fost editor de meserie, mă rog, sunt editor de meserie după 1989 și întotdeauna am fost cumva frustrată că interbelicul românesc a constat în gruparea, în cele 4-5 vârfuri ale din jurul lui Naier Suda, cei trei plecați din țară și făcând acolo o carieră strălucită, și cei rămași în țară și morți în închisori sau ieșiți din închisori cu spinarea frântă și obosiți și așa. Eu cred că interbelicul n-a constat doar în aia și dacă în acele grupări și dacă în acele cât sunt, 30, 40, 50, câți pot să fie, sigur, niște vârfuri. N-a fost numai asta și dacă continuăm să credem că acesta a fost interbelicul românesc, un București efervescent, inteligent, cum să spun, capabil de creație, dovadă că au plecat în străinătate și au făcut ce au făcut, nu ne-am explicat ce se întâmplă astăzi. O a doua față a interbelicului a făcut
a făcut-o vizibilă și a adus-o la suprafață atât cât se citește la noi. Grupul care a editat tot pe Gabriela Urmăr, ceva de capul meu ce o să fie, că o mai pomenesc odată, ce o să-mi spune ea la telefon, că nu o las în pace, editând agendele lui Lovinescu și spune că mai există în București un alt pilon al interveniului, gruparea de la zburătorul și unde se întâlneau și de dreapta și de stânga și legionari și moderniști și așa. Și această grupare, dar mai ales această școală gustivă, care grație lui Zoltan Rostaș, care mi-a dat prilejul să editez la Curtea Veche vreo 10 cărți, în afară de cafelele pe care le-am băut, totuși am editat vreo 10 cărți la Curtea Veche și am înțeles că, de fapt, cel mai bine cunoaștem interpelicul românesc, care consta în 80% viață la țară, cunoscând atât cât este posibil școala gustă. Și capcanele în care au intrat ei, cred că erau niște capcane inevitabile și asumate și că că școala Gusti cu dramele și cu tragediile, cu oameni morți în închisoare, ca Mircea Vulcănescu și Anton Voropensia, este cea mai în măsură să ne, nu numai să ne lămurească ce a fost cu interdenicul, dar să ne facă să ne gândim și să înțelegem mai bine ce se întâmplă acum, când nu știu dacă nu avem 80% de oameni la țară, dar 50 toți avem. Și nu mai avem o școală gustă care să ducă acolo și să afle cum gândesc. Statistic, cred că s-au inversat undeva la 60-40. Ok, eu cred asta am vrut să zic și dacă am vorbit prea mult, mă iertați.